Nu mai pot să mă arăt, tata. Păi dacă mai pot... Nu. Hai mă, bea la linie, că stă lumea aici, la linie, a plătit lumea bani. Dracu, uite cum a luat transpirațiile, uite. Și pe mine nu m-a luat, că am numai călduri am. Unde Să mă arătat. Hai mă, să-ți trăiască copilul tău, hai. Și ție, frate, fata ta să-ți fie sănătoasă. Nu se preface, frate, potoliți-vă că nu se preface omul. Nu e, s-a jurat pe copil, sunteți nebuni, dar noi ne jurăm pe copii așa. Culcat! Culcat! Da. Ia că ta la drum, vestitorule! Mulțumim frumos! Alin! Olele, ihu! Culcat! Adu să șterg aici, Sibel. Mai duci pe un păhărel? Că eu l-am pe balcon. Ia zi. Izdu. Hai. Pune-mi ciorbă ceva să nu fac. Mai joci, mă, pe un pahar, bulangiule. Mă tată, deja sunt așa, încălduși. Te iubesc, bă, să știi. Uite, mai jucăm pe unul, dar îl îndoim cu suc. Adică avem voie la suc și, da? Nu, că eu mi-au direct, fatalos. Eu nu beau alcool. Păi eu deja deci eu acum stai să mai treacă un pic. Mamă, mi-a încins capul. Știi că eu nu stau în pielea goală la TikTok.